Salutare! Povestea mea începe într-o superbă zi de duminică, când ieșisem la plimbare în cartierul în care locuiesc. Mergând agale pe o stradă, ajung în fața unei case modeste, ce-i drept, și mă uitam peste gard. Impresionat fiind de faptul că o bătrână se afla în curte, într-un scaun cu rotile, și vorbea cu câinele ei, care probabil era și cel mai bun prieten de viață. Și cum stăteam așa și mă uitam și ascultam la ce îi povestea bătrâna câinelui, la un moment dat pe cer apare un porumbel care zbura vădit către casa bătrânei, aterizează lângă ea și se transformă într-o zână. Eu mă uitam uimit peste gard și nu îmi venea să cred ceea ce se întâmplă. Și zâna îi zice bătrânei: fiindcă ai dus o viață cinstită și ai un suflet bun, îți voi îndeplini 3 dorințe. Bătrâna, uimită și ea, se gândește un pic și spune: vreau să fiu foarte bogată. Zâna spune: foarte bine, și dă din bagheta magică și transformă casa bătrânei într-un palat și pe deasupra îl și umple cu bani. Bătrâna, bineînțeles foarte bucuroasă, îi spune: acum vreau să fiu tânără și frumoasă. Zâna aprobă, dă din bagheta magică și o transformă pe băbuță într-o superbă tânără. Asta, fericită, spune: și ultima dorință, vreau să-l transform pe cățelul meu Bobby în cel mai frumos bărbat din lume. La care zâna o întreabă: ești sigură că asta vrei? Este ultima ta dorință? Băbuța zice: da, sunt foarte sigură, asta vreau. Zâna aprobă, rotește bagheta magică și îl transformă pe cățelul Bobby într-un bărbat foarte frumos. După care zâna dispare. Bătrâna, bineînțeles, este super încântată de frumusețea noului ei partener și timp de câteva minute nu își poate lua ochii de la el. El se apleacă către ea și o întreabă: îți pare rău acum că m-ai castrat? Deșteaptă-o! Eu, râzând în hohote, îi strig: bravo, mamaie, eu sunt disponibil.